Salutare, sunt Tudor și astăzi ne jucăm un joc de pe Roblox care trebuie să mergem cu vagonetul. Nu uitați de un like și un subscribe și hai să începem. Vagonetul fiind acesta. Am spawnat vagonetul și hai să schimbăm macazul și să mergem. Trebuie să avem mare grijă. Și să nu mergem cu viteză. Mergem cât mai sus. Trebuie să avem mare grijă să nu facem un accident. Și aici începe distracția. Vedeți și voi ce curbe facem aici. Și mergem foarte sus și aici trebuie să mergem foarte încet. Arăta și un semn. Wow! Mamă, dacă nu era linia aia care ținea șinele, cădeam. Mamă, dacă de sus mergem. Am uimit. Aici începe distracția. Mamă, trebuie să avem foarte mare grijă, că dacă nu avem, ne-am dus. Și aici trebuie să avem grijă cu toporul, să nu ne lovească. Și aici vine un meteorit, ce era ăla, da? Și sper să ajungem. Uite și finalul acolo, dacă ați văzut. Și cred că nu mai avem mult și terminăm. Dar sper să nu facem accident, că dacă facem, ne-am dus și trebuie să începem de la început. Uite, văd finalul și aici se termină episodul, din păcate. La revedere! Eu am fost Tudor și